Salutare și bine v-am regăsit la un episod. Astăzi suntem pe Brawl Stars, conturile de atunci care v-am zis că voi să ne jucăm. Nu dăm aici. Deci fiți atenți. După ce vedeți aici, la mine s-a pot să aleg dintre ăștia doi, dintre Lily și Draco. Nu știu pe cine să aleg dintre Draco și Lily. Voi ce spuneți? Am mai cumpărat gemuri, am primit un nou Battle Pass, eu nu știu de ce. Ia uitați, l-avem aici pe Draco și vreau să o luăm pe Kit. Fiți atenți cu Thrilled to be here, really. Suport. Ducem două legendare momentan, care este Crow și Kit. Deci fiți atenți. Mereu când se termină videoclipul, ne intrăm aici, fiți atenți. Intrăm aici cu Crow, desigur. Mergem la roboțelul ăsta. Terminăm Crow, după ce am omorât pe ăștia, s-au oprit în scur. După ce am omorât pe roboțelul ăștia, se termină acum. Dar acum nu se va termina, doar v-am arătat tot. Dacă toți roboții înseamnă că de acolo și ăsta mare, ăștia și ăsta mare, înseamnă că se termină videoclipul. Deci, așa o să fie fiecare intro de final de Brawl Stars. Scrieți în comentarii ce tropii. What? 400? Ce sunt prostiile astea, mă? Stați puțin. Vreau să fac un club. Iorneto Reci. Și mă? Reci 400 pies to create a club. Fuck. Ce? Hai să intrăm în asta pizza. Matei, cât să intrați intrați în ăsta. Fiți atenți, ascultați la mine. Intrați în club Bull Pizza. Stați puțin, mega big. Search for club. Deci avem doar intrați în clubul Pizza. Așa. Uitați câți avem aici. Dacă vrei să vă jucați cu mine, intrați în clubul Pizza. Așa. Foto de la club. Nu o să dăm aici. Și hai să ne facem și noi caracterul. Să ne punem și noi chestiile. Acum, nu știu de ce nu mă lăsă ăla. Până acum punem pe Crow, punem culoarea și nu. Am hypercharge? Nu am hypercharge.
Ce cred că am hypercharge pe asta. Mă rog. Hai mă, înainte. Sunteți pregătiți să jucăm? Bravo, ai știe. Știe, avem un român. Tematica ecut. Uite. Battle Royale. Asta Alex. Avem aici mulți români. Și cine e aici în acest de-asta pizza? Puteți să vă jucați cu mine. Bravo, ai stil. Mă rog, intrați în clubul Pizza și vă să vedeți aici, o să fiți cu mine și alții, o să ne jucăm, deci facem multe chestii, facem arab să zic, rules in English, este în englez, hai, dați bă ready! Dați ready, bă! Așa, și-o dau ready. Dați ready! Eu și eu. Eu is eu. Doamne, hai bă! Gala X Y Fox. Ce nume? Darius ăsta, Alex. Eu is eu. Ok, mă rog, au dat toți ready. Hai să vedem. I've got your back. I just want to be friends! Now you see how it's done. Don't touch my scrapbook! Băi, nu de gustă, la mine vine bine. You are about to feel the heat. Bate-mi iau niște dare. What am I fighting for? Hai să-l... I've got your back. Din asta. Intrăm aici. Și... Nu puțin pe loc pe dare de la acest robot. Hai să I'm gonna snuff you out. It's time for some action. Let's go! Ready to face the flames. Am primit kick. I might be armless, but I'm in no way harmless. Armed and ready. White. Armed and ready. Nu știu să-i... Îs prost. Ăla e și dat ready. Armed and ready. M-a făcut să dau ready.
tare sunt. Hai să... I might be armless, but I'm in no way harmless. Bun, hai. Dar să rămas liderul. Îl rog să dea ready. Dai mă ready, dai. Dacă îi pune un brawler acum. Eu cum pe Sandy. Deci, bun la iubet. Nu știu să le cum să iese și acum a ieșit de râs. Hai, ready. Dați ready, rupeți ready, dați cu piciorul ready ăla. Dați subscribe. Și voi, abonaților, dați subscribe. Până dau ăștia ready, voi dați subscribe. Că durează mai mult. Până dau eu microfon să mă aud. Și nu știu dacă se poate mai vreau. Am microfon, dar nu știu dacă se poate mai vreau să vorbești cu microfon. Bă, dă ready! Not ready! Că vă trănesc! Devin ca Dynamite. Dați odată ready că devin ca Dynamite. Bătrână. A ieșit și ăla. M-am rămas să și ăsta Dynamite. Dynamite-ul ăsta. Sau cum doamne îl cheamă. Dimat. Ricas. Sunt singur. Așa, sunt singur. Bravo, ai știri. Au ieșit toți. Așa, în sfârșit sunt cu cineva mai bun. Hai că ăla stă la brawler. Bă! Ce?
cam atât cu acest episod. Dacă vrei să mă jucați cu mine, sau dacă nu, singura chestie este doar să intrați în clubul ăla și să jucați. Deci,